Bună ziua, dragii mei prieteni, bine v-am regăsit pe canalul Tomi de la Strehaia Live. Și acum suntem de Paște, aici frumos în pădure, cu toți prietenii noștri, vedeți așa, un prim plan, cu Daniel Mazalu Live. Salutăm pe toată lumea de Paște, pupăm, vă pupăm, vă iubim. Numai bine la toată lumea, Hristos a înviat, la toți fanii abonații canalului Tomi de la Strehaia Live. Și cum vă spuneam, acum suntem pe sfârșite la grătar aici la pădure. Am venit la cumetrii mei, la prietenii mei, cu familia, cu toată lumea. Vedeți voi, o zonă foarte frumoasă, copiii se joacă în libertate aici, între pomi, și frumos. Voi ce mai faceți, dragii mei prieteni? Vă pupăm pe toți. Am intrat și o să intrăm marți seara pe canal ca să mai vedem ce ați făcut și voi de Paște. Noi suntem bine sănătoși pe aici, pe la pădure. Asta este. E cu voi Daniel Mazalu. Vă mulțumesc pentru susținerea care ați acordat-o lui Tomi de la Strehaia. Și de fiecare dată vă mulțumesc că ați fost alături de canalul Tomi de la Strehaia Live. Și în continuare vă rog să urmăriți vlogurile mele și care vă sunt prezentate de către mine. Vă urez un Paște fericit. Hristos a înviat la toată lumea și numai bine la toți fanii canalului, și la toată lumea de la Strehaia, la Olga, lui Anca, oficial, lui Cătă, lui Pintea, lui Emi, lui Darius, la toată lumea. Vă pup, vă iubesc și nu uitați că canalul Tomi de la Strehaia este alături de Tomi în continuare și o să avem live-uri incendiare până când Tomi se va reîntoarce de acolo, de la facultate, cum zic eu acolo, la facultate. Și vă doresc numai bine la toți abonații canalului și sper să ne ascultați în continuare, să vă spunem lucrurile pe nume, pentru că asta contează, să fim alături de Tomi de la Strehaia și de către abonații și să fim lângă abonații Tomi de la Strehaia Live. Pentru că așa este frumos, așa mi se pare, cum să vă spun, interesant și vrem să aflați primii știrile despre canalul Tomi de la Strehaia Live. O să revenim în curând cu noi știri senzaționale din șatra lui Tomi de la Strehaia și nu numai. O să facem și mult mai frumoase vloguri. O să vă fac zilele frumoase, o să facem vizite istorice aici în Italia și aici suntem la munte, la prietenii mei, la cumetrii mei și vreau să mă mulțumesc că sunteți abonații canalului Tomi de la Strehaia și vă mulțumesc încă o dată pentru like-uri, pentru share-uri, pentru tot ce faceți pentru Tomi de la Strehaia și nu uitați în fiecare seară când intrăm live
Vă rugăm să intrați în număr cât mai mare ca să facem și noi un live pentru Tomi de la Strehaia, pentru Tomi, pentru că este numărul 1 și până când se întoarce o să facem live-uri motivaționale pentru Tomi de la Strehaia. Și mai vă urez pe această cale Hristos a înviat, dragii mei prieteni. Știi că sărbătoriți sărbătorile pascale. Noi suntem eu sunt la pădure aici, foarte frumos. Vă mulțumesc că ați fost cu mine și în această după-amiază. Vă pupă Daniel Mazalu pe canalul Tomi de la Strehaia Live și ne auzim numai de bine. Hristos a înviat. Vă pup și vă iubesc pe toți. Daniel Mazalu a fost cu voi.